Arată fenomenal. Fenomenal. Îmi place că s-a legat așa frumos, foarte fain. Vă salut cu mare drag! Eu sunt Tabi, iar azi este timpul de zacuscă. Am prins o zi frumoasă, numai bună pentru a pregăti această minunăție. Pentru un gust autentic de zacuscă, azi vom pregăti zacusca afară la ceaun. Bineînțeles că se poate pregăti și în casă pe plită, însă afară la ceaun este zacuscă de nota 10+. Zacusca este minunată, cu toții o adorăm. Chiar îmi zicea Rareș zilele trecute mami să face anul acesta zacuscă în cantități industriale. Însă când vine vorba de pregătire, cei mai mulți se dau înapoi pentru că durează mult și este nevoie de multă migală. De-a lungul timpului am căutat ca lucrurile să meargă mult mai ușor atunci când pregătesc zacusca, așa că astăzi vă arăt și eu câteva din micile mele secrete. Primul secret este cum coacem vinetele și ardei astfel încât acest proces să dureze cât mai puțin. Al doilea secret este cum le decojim. Iar al treilea secret este cum să le pregătim ca să nu se lipească și să nu se afume zacusca. Nu e nevoie să o laud prea mult pentru că este super cunoscută, așa că vom porni la treabă. Pentru această rețetă folosim 3 kg ceapă, 2 kg morcov, 5 kg ardei capia, 5 kg ardei gogoșar, 7 kg vinete, 250 ml ulei, 1 litru suc de roșii, 2 lingurițe piper, 10 foi de dafin și sare după gust. Începem cu vinetele pe care nu le pregătim nici pe aragaz, nici pe flacără afară la foc, ci le pregătim în cuptor. Încercând, am văzut că este cel mai rapid mod de a le pregăti. Aici am pregătit deja o tavă pentru cuptor, pe care am căptușit-o mai întâi cu folie de staniol și apoi am pus hârtie de copt. Pentru că la final voi avea o tavă curată și nu va fi nevoie nici măcar să o spăl. Așezăm vinetele, chiar dacă sunt așa de mari, nu vă faceți griji că ele se vor coace foarte bine. Uite asta cât e de mare. Deci cât e de mare, să vedeți ce frumos o să se coacă. Fiecărei vinete îi aplicăm o tăietură în capăt. Lucrul acesta le face să nu explodeze în cuptor. Să știți că am mai uitat și mi-au explodat. Iar acum le introducem în cuptorul preîncălzit la maxim, cu ventilație. La mine cuptorul are 250 de grade și le coacem 20 de minute pe o parte, 20 de minute pe cealaltă parte. Cum este aceasta așa de mare, e posibil să dureze puțin mai mult de 20 de minute, adică 25 de minute, dar în general 20 de minute pe o parte, 20 de minute le întoarcem pe partea cealaltă, este suficient. Cuptorul deja spune că este încins, așa că haideți! Cât timp vinetele noastre se coc, nu stăm degeaba, ci pregătim ardeiul. Da? Începem cu gogoșarul, apoi capia. Scoatem cotorul și semințele, ca să ne fie foarte ușor după aceea la curățat. Îl curățăm bine în interior și procedăm la fel până când îi terminăm. La fel ca la vinete, așezăm ardei într-o tavă pentru cuptor pe care am îmbrăcat-o întâi în foaie de staniol și apoi am pus foaie de copt. Nu s-a văzut! Așa arată după coacere. Sunt moi, asta înseamnă că sunt gata. Imediat ce am scos vinetele de la cuptor, le și decojim. Și o să vedeți cât de simplu este. Arde puțin. Uite, mie treaba asta îmi place extraordinar de mult, că rămân așa de albe. Este important să folosim ustensile de lemn sau de ceramică sau de silicon. Arată super, super! Acesta este secretul ca să rămână așa de albe, să le desfaceți imediat după ce le scoateți din cuptor, chiar dacă ard. Ne ajutăm așa frumos cu lingura și reușim. Iar gustul este fantastic. Când eram copil, știu cât de tare ne chinuiam la decojitul vinetelor. Așteptam să se răcească, le umpleam de coajă din aceea arsă. În felul ăsta
treaba merge repede și curat și rămân și frumoase. Ideea este să le scoatem cât se poate de repede din zeama aceasta pe care și-au lăsat-o, pentru că zeama aceasta vine și le negrește. Nu le lăsăm la scurs și după aceea ne apucăm și le desfacem. Cum ați văzut aici, procedăm la fel cu toate până le terminăm. Continuăm coacerea cu ardeiul. S-a copt excelent. Da? Iar acum îl întoarcem și pe partea cealaltă. L-am ținut 15 minute, nu 20 ca la vinete. Gogoșarul trebuia pus cu gura în jos. Și acum să încerc să-l scurg de zeamă ca să nu facem baltă în tavă. Da, e ok și așa. Din nou la cuptor, încă 15 minute. Hai să vedem cum arată după 10 minute, totuși, că eu cred că e cam gata. Eu zic că sunt gata. Ok, pe partea cealaltă i-am ținut numai 10 minute, iar acum îi așezăm într-o oală cu capac, așa, iar pe fiecare strat presărăm și sare peste ei. În felul acesta, coaja se va înmuia suficient cât să-i decojim foarte ușor. O să vedeți cum arată. Bun, punem capacul și îi lăsăm așa 10-15 minute. Sau până când se răcesc puțin, cât să putem să-i decojim. Acum urmează o parte foarte migăloasă, și anume decojirea ardeilor. Haideți să vă arăt cum îi decojesc eu. Hai mă, nu vrei? Ok. Haideți să vedeți cât de greu se decojesc. Să știți că merge destul de repede treaba. S-au și răcit între timp, puțin, iar coaja aceasta, după cum vedeți, se decojește destul de ușor. Ok, și îi punem și pe aceștia la scurs pe tocător. Coaja la gogoșar este un pic mai subțire, de aceea s-ar putea să necesite puțin mai mult timp și mai multă migală decât la capia. Însă, după cum vedeți, iese și acesta foarte bine. Cât de repede se poate desface. Este timpul să pregătim și morcovul și ceapa. Morcovul îl vom curăța și îl trecem prin răzătoarea de la robot, răzătoarea mică. Da? Iar ceapa nu-mi place să o toc la robot, așa că o să mă chinui ceva și o să toc la mână. Ok, gata, pornim! Ok, îi spălăm acum și îi băgăm repede la robot. Ok, și pornim. Și repede merge treaba. Iar acum nu ne rămâne decât să îl curățăm. Ok. Ia uite-mă, ultima nu mai vrea. Am plâns destul. Hai. Ce o să plângi la tocat? Și pornim în cursă. În cursa de plâns. Asta pentru că aleg eu calea mai grea. Dacă vă place, puteți să o faceți și la robot, nu ca mine. Aproape am terminat. Și nici n-am plâns. Ca atunci când am curățat-o. Cred că de vină pentru faptul că n-am mai plâns este acest cuțit minunat, care între timp s-a micșorat. A avut cineva grijă să îl scape pe jos și s-a spart. Am citit undeva și zice că
atunci când tai ceapa, dacă nu vrei să plângi, trebuie să ai un cuțit foarte bine ascuțit, cu lama foarte bine ascuțită. Poate că și-a făcut treaba astăzi. Și în felul acesta nu zdrobim ceapa, ci o tăiem foarte fin și nu mai se eliberează sucul acela care ne face să plângem. Au venit și ajutoarele, Tami este foarte încântată să mă ajute astăzi și avem cu noi aici un ajutor de nădejde pe care îl prețuiesc foarte, foarte, foarte mult și la care nu renunț și îl folosesc numai pentru zacuscă, pentru pregătit zacusca. Este mașina noastră de tocat cu istorie veche de când eram copil mai mic decât tine și făceam conserve pentru iarnă acasă la mami. Așa că astăzi hai să mă ajuți. Tu dai de manetă și mami îți pune acolo material. A ieșit întâi ceapa, pentru că eu am curățat înainte mașina noastră cu o ceapă, pentru că nu o folosesc decât o dată pe an și atunci trebuie să o și curăț foarte bine. Bineînțeles, după ce am spălat-o înainte. Și acum Tami face toată treaba. Așa-i? Aici este mașină cu motor. Avem un motor foarte credincios. Așa-i, Tami? Mie îmi place foarte mult la mașina de tocat pentru că ies bucățile exact așa cum trebuie, potrivite. Nu-mi place la robot, nu-mi place la tocat la mână. Mașina de tocat e sfântă. Asta e partea pe care o iubește Tami foarte, foarte mult. E super fain, îți place? După cum vedeți, ardeiul nostru este foarte bine scurs, nu are zeamă și vinetele la fel. Punem gogoșarul într-un bol și cred că în același bol o să punem și, dar nu știu dacă încape, și capia. Continuăm cu capia și apoi cu vinetele. Toată lumea ajută la făcut conservele, da? Tami aici, ajutorul meu de nădejde, mâna mea dreaptă. Tati filmează și face focul, iar Rareș mănâncă. El a zis că vrea zacuscă în cantități industriale. Ok, merge treaba repede și cu bătrânica noastră, nu? Da. Dar să știi că bătrânica aceasta a făcut foarte multe conserve și a hrănit foarte multe guri. Bătrânica noastră face treaba repede. Ce știi tu? Da, motorul este în forță. Gata, motoraș. Ok. Și terminăm cu vinetele. Am terminat tot ce am avut de pregătit în casă. Acum ne mutăm la foc. Cu tot. Am pornit focul, așteptăm să se încingă ceaunul și ingredientele sunt gata. Nu ne rămâne decât să le punem în tuci. Așa pe rând, nu toate odată. Haide că vă mai explic pe parcurs. Ne afumăm astăzi! Ne afumăm și mâncăm ceva bun. Ok. Uite, Tami, punem uleiul în tuci. Mie nu-mi place să fac zacusca cu foarte mult ulei, da? Mai adăugăm apă pe parcurs, dacă considerăm necesar. Îl lăsăm puțin să se încălzească. Știi ce îmi place la ceaunul acesta de fontă? Odată ce s-a încălzit, menține temperatura și el fierbe acolo la foc mic. E un pic mai greu de întreținut, pentru că de fiecare dată după ce terminăm cu el, trebuie să îl ungem cu un strat de ulei, să aibă așa un strat protector, că altfel ruginește. Uite, mie aici mi-a ruginit pentru că nu l-am uns cum trebuie pe partea asta. La zacuscă e bine să folosim un tuci cât mai gros, ca să nu se lipească și să mențină temperatura. Ok, cred că e gata. Hai să adăugăm ceapa. Ce frumos se aude! Adăugăm puțină sare, punem capac și lăsăm la călit la foc mic. Foarte fain, a început să se înmoaie. Ceapa s-a călit, așa că adăugăm și morcovul. Iar acum lăsăm la călit până când morcovul este complet gătit, pentru că celelalte sunt gata coapte. Avem nevoie ca ceapa și morcovul să fie gătite foarte bine. Mai adăugăm un lemn, mai amestecăm totul la foc mic. Și gata, la foc mic acolo.
Ce bine arată, ce bine miroase, ce bine s-a călit. Toate sunt cu ce bine, ce bine, ce bine. Aș mai lăsa puțin, însă cu grijă, ca să nu ni se lipească. Mai are încă un pic de zeamă în care să fiarbă. S-au călit perfect. Am gustat mai devreme și ceapă și morcov și sunt fierte foarte bine. Frumos mă omoară. Așa. Nu ne rămâne decât să adăugăm restul ingredientelor. Ardeiul, capia și gogoșar. Și vinetele. Adăugăm sucul de roșii și ingredientul secret. Cele mai gustoase pietre. Câteva pietre super gustoase. Acestea le adăugăm ca să nu ni se lipească zacusca. Să fim siguri că nu se lipește. Cum arată? Arată bine? O să fiarbă, mami, și ea. Trebuie să se fiarbă, să se uniformizeze toate frumos și atunci o să arate exact ca zacusca. Ia-uzi pietrele noastre, amestecă ele. Mă omoară fumul. Și lăsăm să fiarbă la foc mic până când scade și ea puțin. Cam așa arată după o oră de fiert. Da? S-a legat frumos, dar tot mai îmi place să o mai las să se coacă mai bine. Dar acum am să adaug mirodenile, foile de dafin, piper și sare. Cu sarea trebuie să avem grijă, pentru că așa cum ați văzut, eu am pus sare și la ardei. Da? Și ei sunt deja un pic sărați. Gustăm și mai adăugăm în funcție de ce ne place mai mult. Arată fenomenal. Fenomenal. Îmi place că s-a legat așa frumos, foarte fain. O mai lăsăm acum un pic să se combine toate condimentele. Gustăm și vedem ce mai trebuie să adăugăm. Așa, câte un pic. Câte un pic, câte un pic. Nici nu trebuie să fie mult. Am terminat de pus zacusca fierbinte în borcanele fierbinți pe care le-am ținut 20 de minute în cuptor, iar acum nu ne rămâne decât să le etichetăm. Uite-mă iubire, uite-mă iubire așa. Iar acum trecem la gustat, să vedem dacă trec testul. Hai să pună și mami. Cum este, Tami? Este delicioasă. Ai dreptate. Sperăm că v-a plăcut și vouă și veți încerca rețeta noastră. În timp ce preparam astăzi zacusca, copiii n-au mai avut răbdare și au deschis ultimul borcan de zacuscă rămas de anul trecut. Așa că am gustat și din acela și din zacusca de astăzi și să știți că mi-a fost destul de greu să aleg între cea de anul trecut și cea de astăzi. Ambele au ieșit delicioase. Vă așteptăm cu întrebările și opiniile voastre în secțiunea de comentarii. Iar dacă v-a plăcut rețeta noastră de zacuscă, nu uitați să dați un mare like! Ne bucurăm mult pentru toți cei care sunt abonații noștri, iar dacă încă nu te-ai abonat, acum este timpul să o faci. Și nu uita să dai și un follow pe Instagram. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! La revedere! Au! Gata! Aici, pe astea. Punem, da? Nu! Da, acolo e spus. Și mobilai. Adică pe borcanele astea am vrut să zic.
Ok, asta e. Copilul înțelege ce îi zice mama. Exact, că și eu am înțeles același lucru.